Bună și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Among Us. Așa, hai să intrăm pe Among Us. O să creăm un cont. Prima hartă. O să dăm start. Și acum noi o să-l așteptăm pe varul meu. Până atunci o să mai schimb și eu skin-ul. Nu știu. Pe skin-ul ăsta îmi vine mie impostor. Ia stai să văd. Când mai găsesc. Așa. Dacă stau cu skin-ul ăsta de 3 ori, ieri m-a dat impostor într-una și într-una. Așa. Hai că avem și varul meu. Acum cred că se conectează și așteptăm. Stați un pic. Așteptăm să se conecteze pentru că acum a venit și el. Așa. Așteptăm să un pic acum. Da. Așa. Acum intrăm. Vorbeam mai devreme cu el. Hai. Perfect. E totul lejer. Acum intră și el, ne strângem oameni. Ei, că ești o fată. Among Us. Așa. Așteptăm. H-A-I E Hairea. De ce spui numele ăla? Tu-mi place. Sună și bine. Zi codul. El e I sau el? I. Tu l-ai pus pe nimic. Ima. Ok. Așa. O, L, J, Lasă-mă. F. O, L, J. D, F. Am băgat și coduțul. Hai. Că intri. Hai, te rog. Mamă, dar se încarcă greu. Nu merge. Stai un pic, că tu ai trei. Acum, stați un pic, că umblă un pic la ster, că nu și-a setat. Deci, dacă eu sunt dat pe Nord America, el nu e dat. Și nu poate să intre. Așteptăm. Acum și intrăm. Am intrat. Da. Dar mă lași pe mine să-mi fiu skin-ul meu? Care skin? Îmi pun verde cu urechi. Mamă, imediat după ce ai intrat, tu gata, ai intrat lume. Pe bune. Mamă, eu că era super. Suntem decât 3 oameni, dacă suntem 4. 5! Băi, deodată, mamă! Fix când ziceam eu, gata, hop! Să strângem 10 like-uri la episodul ăsta. Nu vă cer multe, că dacă... Dați câte vreți. Eu vă recomand să dați 10, că dacă vă cer mai multe, nu o să dați. Așa că zic 10. Dați câte vreți voi. Eu vă recomand 10. Ok? 10 sau câte vreți voi. Ok? Vă lăsăm. Ready. Sau... Start, dăm sau nu? Hai să dăm. Hai să dăm. Noi ești la 6 oameni. Păi noi dădeam înainte la 4. Da. Sau la 5. Mamă, sunt impostor. Și eu nu. Zic pe cine să omor? Uh-huh. Omoară-l pe ăsta, albastru. Pe albastru ăsta.
Palăstru? Da. În fața la toată lumea. Hai nu. Îi fac eu să pleacă. Îi fac eu să plece. Deci, haide. Andy, verdele ăsta stă off camera. Omoară-l. Oh, băieții. Cum adică stăm off camera? Pe bune? Da. Andy. Unde ești? Hai, mă duc pe vechi. De ce stăm off camera? Adică că stătea pe loc, dar nu mai stă. Când a văzut că m-am plimbat pe lângă el și a venit negru, s-a speriat, gata. Ai văzut cum l-am... Adică eu m-am dus așa, fiți atenți. M-am murit. Eu eram și acolo în cameră, David zicea, bă, vine ăla. Și eu, bă, m-am dus și l-am omorât. Da. Cum a fost? A fost nasol, nu? Eu o să dau skip vot. Skip vot? Nu, ai și tu skip vot, nu? Nu dau? Nu, mă, nu. Votează și tu pe negru. Votez. Ok. Îl votăm pe negru. Negru. Vă zic cum facem noi ca să... Picăm impostori. Luați skin-ul verde deschis cu urechiușe sau alb cu de-ăla de cofetar și picați impostori în continuu și în continuu. În continuu. Deci dacă nu știu impostor, ia Andy impostor. Dacă știu impostor, dacă nu ia Andy impostor. Înțelegeți? Da. Dar vreau să vă spun așa. Dacă voi vreți pe Among Us să fiți impostori foarte, foarte des. Andy, tu nu ai votat. Ba da, i-am votat negru. Hai să-l votăm pe albul ăsta. Care e alb? Ăla e albastru deschis. Albastru. Tibu. Mamă, nu o să iasă niciunul. Bine că n-ai ștanducul. Nu o să iasă nici... Pizza, mama mia! Bă, de ce? De ce ieșiți, bă, băieți? Cum? Haide, Andy. Tu și cu băiatul ați câștigat. Eu și cu băiatul am câștigat. Am rămas în viață că am fost buși, da? Ați fost, băi, dar am făcut eu echipă cu tine, că dacă te omăram... Dar fiți atenți, dacă faceți echipă cu un băiat, adică dacă sunteți prieteni cu cineva, știi cum să faceți? Să fiți echipă și la celălalt, dacă voi sunteți impostori, ăla vă spune pe cine să omorați, dar nu în fața lui. Da, și doar în fața lui, ca să și nu după voteze, aia, știi să și spun. după aia votăm amândoi care nu e impostor și Da. l-arunc așa într-una și Da, într-una. și celălalt câștigă. Adică impostorul câștigă. Dacă Înțelegeți? sunt eu sau... Bum! Acum, dacă se face 4 oameni, noi dăm start direct. Da. Ce zice băiatul? Vorbește în altă limbă. Ce mă ce? Arg. Arg. Să ne S spuneți în comentarii ce înseamnă arg. și S. Da. S înseamnă S. Da, și S ce înseamnă? S înseamnă S. Și S ce înseamnă? Nu știu. Nu știu. Nu mai întâln nimeni. Haide până la urmă, că mi-a venit Teddy. Maxim 10 sau 20 de like-uri. Nu. Vă lăsăm să dați câte like-uri vreți voi. Dar în jur de 10 like-uri. Da, așa, în jur de 10 like-uri. Cât vreți voi. Așa. Da, ready? Așa. Deci, dacă voi sunteți abonați, adică 10 oameni sau câți vreți voi să fiți abonați. Sunt impostori. Mamă! N-am picat eu, primul meci am picat eu. Și acum sunt eu. Mamă, vedeți? Pe mov, pe mov. Hai în fața la toată lumea, hai vină cu mine aici. Bă, Apăsat emergency, eu cred că ne-a auzit, cum? E posibil? bă, cred că ăsta se uită și la filmuleț, dar îl dăm afară. Bă, cred că ăsta are 2 telefoane, se uită la filmulețul nostru. Păi n-are și cum. să mai și joacă. N-are cum, trebuie decât să postăm noi video. Da. Mamă, dar nu știu ce descriere să-i punem la video. Nu.
Dacă strângem 10 like-uri la episodul ăsta, La celălalt episod O să filmăm mai mult. o să filmăm mai mult și o să filmăm... Am fost votat de 2 ori. Bine, Da, am ieșit. N-a ieșit niciun. Așa. Să vezi ce Și dacă câștigăm un meci la Among Us, ne jucăm alt joc, câștigăm la jocul ăla, câștigăm la joc, schimbăm jocul și tot așa, înțelegeți? Da. Bă, Andy s-a schimbat timerul. Adică înainte era 30 de secunde timerul de a omorâ și acum e 50. Cum? Nu știu. De cât timp a schimbat ceva. Hai de impostorule, a 16, 15, deci... Da, în 3, 2, 1, dați like! Sper că ați apăsat și voi butonașul de like. Bă, unde e băiatul? Eu nu mov. Unde ești? Să văd și eu. Nu-l omor. Păi, sunt la camere, dar nu vrea să vină ăsta la cameră. Să plimbă peste tot. Electrical mu... Dai că te omor. Vrei galbenule. Veta galben. Unde mă vei? Unde ești tu? Cum a... David, eu nu te-am văzut pe camere când l-ai omorât. Păi nu eram la cameră. Eram la electrică. Am făcut ta. Păi și de ce i-ai dat? Nu puteai să pleci așa direct? Am plecat. I-am dat-o, da, foc. Am plecat direct. Instantaneu am plecat. Așa fac și eu. Adică i-am dat, instantaneu am plecat. Dar știi cum puteam să fac? Îl omor și mă duc prin vent. Hai, lei. Vezi? Dacă strângem 10 like-uri, vă spun eu Că vom juca joc mai șmecher. jocuri mai șmechere, jocuri mai jucate și Da, mai jucate de voi. Vă zic ce mi-a zis Vărămiu, să ne jucăm, dar nu cred că există, deci nu există. A inventat el un joc, cum să se numească. Nu, chiar există League of Legends. Ca League of Legends? Așa ai zis, ca League of Legends. League of Legends. E, păi există, dar... Dacă strângem 10 like-uri la asta, celălalt episod ne jucăm League of Legends. E cum a zis el la ureche, ca League of Legends. Mamă! Vreți să vă zic la finalul episodului niște 10 glume? Mamă, tăticule, impostorii! Omoară-mă în fața la 10 oameni. La 2 oameni, hai. Taș! Cine e impostorul oare? Cine? Nu vreau să te omor pe tine, nu mor pe Balben. Balben! Omoară și pe ăla. Trebuia să-l omori direct și gata. Gata, ai câștigat. M-a ajuns să câștig. Eu te ajut. Băieți, dacă strângem până la băieți și fete, dacă strângem până la finalul episodului 10 like-uri, o să vă spun 10 glume. Nu gume. Gume, păi gume mâncăm noi. Gume în loc de glume. Așa. Așa că să strângem 10 like-uri. De fapt, vă las să strângeți câte vreți voi. 10 câte vreți voi. Dar eu vă recomand totuși să faci 10 like-uri. Movai-curi. Bă, dar cine e negru de tot votează pe fata aia? Melu. Duncan. Duncan crocodilul muschidu. Duncan crocodilul muschidu. Ai niște glume. Ai niște glume.
Mi-a venit o idee. Bine de... Bă, cred că eu sunt bun pentru clovni. Da. Eu cred că sunt clovni. Ești clov. Da. Bă, de ce ai ieșit? Doar eu. What? Cum? League of Legends. League of Legends. Da, și cam aici închidem și videoul. Stați să vă spun glumele. Ce face o vacă când mănâncă un porc? Păi, Scoate porcul pe șoric. pe șoric?